Partidul Național Liberal, filiala Dâmbovița, a organizat o dezbatere având ca temă sistemul medical românesc. La discuție au participat medici, farmaciști și personal medical. Printre invitați s-a aflat și fostul ministru al Sănătății, Eugen Nicolaescu. Soluțiile pe care le propunem pentru îmbunătățirea sistemului medical românesc. Pentru că eu cred că pe dumneavoastră soluțiile vă interesează. Nu promisiuni. Și fac această diferențiere foarte clar. Deci eu, astăzi, în fața dumneavoastră, nu mă prezint cu promisiuni. Vin cu măsuri care credem noi că sunt realiste și care sigur se pot realiza dacă există putere politică, adică majoritate politică. Și atunci ai puterea să faci ceea ce ți-ai propus. Ca atare. Plecăm de la lucru cel mai simplu și am auzit pe unii dintre colegii dumneavoastră vorbind și eu sunt surprins că vorbesc așa. Da, dom'le, sunt bani în sănătate. Când noi toți știm că sistemul este subfinanțat. Că nu sunt bani suficienți pentru foarte multe lucruri. Începând de la modul în care dumneavoastră sunteți plătiți, până la modul în care se achiziționează instrumentar, aparatură și nu mai vorbesc de infrastructură. Sunt și farmaciști aici și nu mai vorbim de faptul că nu se actualizează lista de medicamente pe care pacienții dumneavoastră o așteaptă de atâția ani de zile. Știți foarte bine că ultima oară lista de medicamente a fost actualizată integral în 2008. De atunci și până astăzi au fost mici, să spunem, intervenții punctuale. Dar nu s-a realizat o metodologie cadru prin care să știm că o dată sau de 2 ori pe an se actualizează lista de medicamente. Bun. Deci plecăm de la ceea ce știm cel mai bine, că nu sunt bani suficienți în sistem. Și sigur că toată lumea spune de foarte mulți ani că ar trebui să avem 6% din PIB pentru sănătate, 6% din PIB pentru educație și tot așa. Păi dacă faceți dumneavoastră un calcul elementar, din ce vă spun eu acum, 6% din PIB sănătate, 6% educație, 2% armată, care sunt angajamente asumate de statul român, circa 7% înseamnă ponderi cu cheltuielile salariale pentru personalul bugetar din toată țara și o să vedeți că toate acestea fac aproape 20% și mai rămân cu aproximație 10 puncte procentuale pentru restul cheltuielilor pe care trebuie să le facă statul român. Pentru că statul român, cam 30% din produsul intern brut, aduce impozite la buget, care înseamnă bugetul țării. Atât. Dacă mai puneți la socoteală că circa 3 puncte procentuale din PIB, din aceste venituri, din acest 30%, 3 puncte procentuale se iau în fiecare an și se transferă la bugetul de pensii, pentru că acela este deficitar, ca să putem să plătim pensiile în plată, rămân 27%. Cu 20 am dat o parte, mai rămân 7 puncte procentuale pentru tot ce înseamnă administrație publică centrală și administrație publică locală. Absolut. Nu se pot da aceste procente. Și atunci ai câteva alte aspecte. Și noi am spus în felul următor. Da, vrem să dăm 6% din PIB pentru sănătate, dar nu în 2017. Ci dăm în fiecare an câte 0,5 sau 0,6 puncte procentuale până când ajungem la 6%. După calculele noastre, putem să ajungem la sfârșitul anului 2019. Având în vedere că acum sunt cam 3,4% din PIB alocați bani pentru sănătate. Când spun 3,4, gândiți-vă la cele două bugete. Bugetul Casei, deci Fondul Național Unic de Asigurări Sociale de Sănătate și bugetul Ministerului Sănătății. Până la 6 ar mai fi 2,6, dacă faceți 0,5-0,6, în 3-4 ani de zile am putea să o rezolvăm. Ca măsuri imediate, liberalii propun dublarea salariilor medicilor din iulie 2017. Începând cu 1 iulie 2017, dublăm salariile medicilor. Ca un prim pas de respect și de motivare a medicului și sperăm că felul acesta mulți dintre dumneavoastră se vor gândi de 2 ori înainte să facă pasul de a părăsi sistemul să plece în altă țară. Sau poate alți colegi de-ai dumneavoastră care sunt în alte țări să se gândească că în aceste condiții ar putea să lucreze acasă.
Evident că trebuie să creștem și veniturile asistenților medicali și ai celorlalți salariați din sector, dar pentru că ei sunt mult mai mulți decât dumneavoastră, am spus că pentru ei facem o creștere eșalonată de 20% pe an până când ajungem la dublare. Toate aceste lucruri se vor face concomitent cu o lege a salarizării unitare, astfel încât să așezăm profesia de medic, profesia de farmacist, profesia de asistent medical în grila de salarizare acolo unde trebuie să fie locul, adică în partea superioară a grilei de salarizare. Liberalii dâmbovițeni au o bună reprezentare în domeniul medical. Medicii Jean Popescu și Lavinia Ionescu ocupă poziții fruntașe pe listele pentru parlamentare.